Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Mulțumesc tuturor pentru aprecierile pe care le aveți față de mine, față de canalul de Tarot Salem Taroco, dar și de canalul de YouTube Citire în Zațul de Cafea. Mulțumesc tuturor pentru mesajele frumoase pe care le lăsați, pentru comentariile frumoase pe care le lăsați. Mulțumesc pentru aprecieri la modul general. Dar haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru voi, pentru săptămâna viitoare. Hai să vedem cum va fi săptămâna viitoare pentru voi. Hai să vedem. Nu știu dacă pentru o parte dintre voi cifra 9 înseamnă ceva special sau e vorba de un final de ciclu, un final de situație, un final de loc de muncă, ceva de această natură. Pe lângă asta văd că săptămâna viitoare se decide în legătură cu situația voastră în iubire. Dacă sunteți persoane singure, probabil veți întâlni pe cineva și nu veți mai fi singure. Dacă sunteți într-o relație cu cineva și nu s-a luat încă o decizie clară, se pare că săptămâna viitoare aveți toate șansele să se ia o decizie clară. De ce? Pentru că deja îngerii, universul, Dumnezeu, cum vreți voi să numiți, a făcut această decizie pentru voi. Chiar dacă voi poate în acest moment spuneți, momentan nu-i nimic clar. Ba da, totul este clar, doar că trebuie să mai vedeți și voi. Bun, hai să vedem ce altceva este pentru săptămâna viitoare pentru voi. Așteaptă, da, exact ce spuneam. De decis s-a decis, dar mai trebuie să primiți și voi mesajul. Este bine să gândiți pozitiv. De ce? Pentru că dacă gândiți pozitiv, indiferent în ce trebuie să se decidă, cum trebuie să se decidă, totul va avea un final fericit. Hai să vedem și aceste cărți. Ce ne spun? Poate ne dau mai multe indicii, cine știe. Hai să vedem. Avem planeta Neptun, avem Soarele, avem casă, da? Deci avem inclusiv casa, da? Deci se poate decide inclusiv ceva în casă. Aici văd că probabil săptămâna viitoare, voi când aveți un moment de liniște în casa voastră, da, veți avea o viziune aparte, o viziune care până în acest moment probabil n-ați avut-o și în momentul în care o veți avea nu veți ști cum să o interpretați. Însă să știți că viziunea respectivă pe care o veți avea, sau poate visul respectiv pe care îl veți avea, indiferent că vorbim despre un vis cu ochii deschiși sau un vis pe timpul nopții, dar este bine să fiți atente la visele pe care le aveți. Pentru voi va fi o sursă necesară, o sursă din care să vă luați puterea și încrederea în a merge mai departe. De ce? Pentru că această sursă vă dă vouă o autoritate aparte, iar cealaltă persoană poate simți un disconfort din acest motiv. Că până acum poate voi ați fost persoane care ați mai lăsat de la voi, dar uite ce să vezi, săptămâna viitoare veți avea mai mult curaj, veți avea mai multă încredere în voi, încât să luați decizii. Pe lângă asta, văd că la un moment dat va fi un disconfort, dar nu va fi un disconfort din acela că vă deranjează neapărat ceva anume, ci va fi un disconfort în sens pozitiv, în sensul că
Poate te muți cu casa, poate te muți cu jobul, poate schimbi mașina, poate, nu știu, schimbi garderoba, da, schimbi ceva și e clar, până te obișnuiești cu lucrul respectiv, este un pic un disconfort. Dar, așa cum am spus, este un disconfort plăcut, nu neplăcut. Hai să vedem. Mi-a atras atenția un pachet de cărți și am zis că îl voi folosi. Dacă tot mi-a atras atenția că probabil acest pachet de cărți vrea să ne spună ceva. Hai să vedem. Este posibil ca săptămâna viitoare să aflați niște vești. Aceste vești sunt vești foarte bune. Pentru o parte dintre voi pot fi vești în legătură cu o sarcină. Pentru alte persoane poate să fie vorba de vești plăcute cu fertilitate, belșug și așa mai departe. Dacă vă aflați la o răscruce de drumuri și nu știți încotro să o luați sau vă aflați într-o problemă și nu știți încotro ce să faceți, este bine să cereți sfatul unui prieten. De ce? Pentru că orice problemă care ar putea să apară săptămâna viitoare poate să fie depășită. Așa cum am spus, dacă sunteți la o răscruce de drum, la fel, cu ajutorul unui prieten, veți găsi drumul cel bun pe care trebuie să mergeți. Dar aici, dacă vorbim de sarcină, pentru că se poate întâmpla ca una, două persoane dintre voi care vedeți acest videoclip să aflați că sunteți însărcinată și să nu știți încotro să o luați. Este bine să aveți mai multă încredere în voi, mai mult curaj. E adevărat că această sarcină pentru voi este posibil să fie o sarcină mai grea din anumite puncte de vedere. Poate este o sarcină nedorită, poate este o sarcină care este mai greu de dus. Da? Dar ideea este că dacă vă doriți într-adevăr să duceți această sarcină până la final, veți putea. Haideți să vedem ce altceva. Da, este această sarcină, indiferent despre ce sarcină vorbim, este pentru voi o reușită. În ce sens? În sensul că veți prinde rădăcini în locul în care sunteți și această sarcină care vine în viața voastră nu este o sarcină întâmplătoare, ci este o sarcină care trebuia să se întâmple, este o sarcină binevenită, aș putea spune. Așa cum am spus, aici poate fi vorba despre un copil, dar poate să fie vorba și despre o schimbare de direcție. Poate să fie vorba despre, nu știu, o nouă oportunitate care vine în viața voastră. Dar, chiar dacă vi se pare la început totul greu, totul dificil, ca și cum voi nu veți reuși să faceți lucrul respectiv, să știți că e bine să aveți curaj. Poate de asta v-a și ieșit puțin mai devreme că săptămâna viitoare dați dovadă de curaj. De ce? Pentru că veți putea să faceți față acestei noi oportunități care apare în viața voastră, indiferent despre ce oportunitate este vorba. Hai să luăm și încă niște cărți. Aceste cărți spun în felul următor. Mintea mea este altar pentru energia sursei, aleg bunătatea. Da? Deci trebuie să alegeți bunătatea. Iau povara lumii de pe umerii mei, aura mea atrage oportunități de aur. Deci indiferent cât de poate complicată în anumite zile vi se pare săptămâna, să știți că este o săptămână, așa cum se spune, plină de oportunități de aur. Dar, bineînțeles, depinde de fiecare dintre voi cum veți ști să le folosiți. Hai să vedem și mai departe ce ne spune pe planul iubirii. Planul iubirii.
Da, din nou mi-a ieșit oportunitatea. Aici poate să fie vorba și de o reîntoarcere a unei persoane în viața voastră, dar bineînțeles că poate să fie vorba și despre o persoană nouă care apare în viața voastră, doar că un pic de atenție. De ce? Pentru că chiar dacă este vorba despre o persoană nouă, poate să fie vorba despre o persoană nouă, dar cu caracterul la fel cu cel al persoanei care a fost deja în viața voastră. Da? Dar aici voi, prin intuiția voastră pe care o aveți, veți ști foarte bine dacă este vorba despre același tipar de persoană sau este într-adevăr o persoană nouă din toate punctele de vedere. Spre sfârșitul săptămânii aici cred că veți avea un pic mai mult de muncă, vă veți simți destul de obosiți și copleșiți de toate lucrurile care se întâmplă în această săptămână, pentru că văd că este o săptămână plină de oportunități, plină de vești, plină de lucruri frumoase, doar că depinde și de voi cum le înțelegeți pe fiecare în parte. Pentru că este posibil ca nu toate veștile să le luați de bun augur și să aveți anumite momente în care să aveți impresia că cumva lucrurile sunt împotriva voastră. Dar este bine să le gândiți cu calm și la rece, cum se spune, și veți vedea că totul este adică pentru voi, nu împotriva voastră. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!